Indiferent de specie sau soi, toți pomii fructiferi se plantează la fel. Doar că problemele reale intervin atunci când voi vă dați silința să-i plantați și ei nu se prind. Și despre asta o să discutăm în materialul de azi. Despre cum plantăm corect un pom, dar mai ales cum facem ca acesta să se prindă. Să facem tot ceea ce se poate pentru ca rădăcinile pomului să începe să dezvolte și acesta să prindă viață în pământul din grădina dumneavoastră. În cazul meu, eu îi țin la hidratare maxim 24 de ore într-un butoi cu apă. Așa cum se vede și în acest caz aici. Și indiferent că ați mai plantat pomi înainte sau urmează să plantați primul pom din viața dumneavoastră, este foarte important să cunoașteți câteva criterii care duc la o bună prindere a acestuia, dar mai ales la rezultatele pe care le așteptați, și anume fructificare. Și haideți să începem cu primul dintre acestea. Și totul începe cu procurarea pomului, indiferent de unde îl luați. Că luați din market, că luați din pepinieră, primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să luați acest pom pe care poți să îl întâlniți și sub formă de un singur lăstar și sub formă de mai mulți lăstari, cum este cazul meu, să mergeți într-o parte cât mai sus a acestea și să-l ciupiți cu unghia puțin. Puteți faceți asta fără probleme și să vedeți dacă prezintă această culoare verde, imaculată, prin care semnifică următorul lucru, că acest pom este unul viu, trăiește și este bun de dus în grădina dumneavoastră. Cel de-al doilea criteriu după care mă ghidez eu atunci când cumpăr un pom este să am rădăcinile la vedere și de aceea prefer să cumpăr din pepiniere și în special să cumpărăm din pepinierele noastre românești pentru că sunt aclimatizați și sunt pentru teritoriul nostru, dar mai ales sprijinim micii și mari producători. Atâta timp cât dumneavoastră vedeți rădăcinile, puteți vedea dacă acestea sunt dezvoltate, dacă au o formă stufoasă și pomul respectiv are șanse să se prindă. În schimb, dacă mergeți în market și cumpărați acei pomi înfoliați la tulpină, nu aveți siguranța că aceste rădăcini sunt dezvoltate și puteți să vă treziți doar cu un ciot de acest fel. Iar cel de-al treilea criteriu, la fel de important, este că atunci când cumpărați un pom, puteți întâlni o etichetă albă pe el, o etichetă de culoare galbenă sau o etichetă de culoare albastră. Ce înseamnă fiecare dintre acestea? Nu intrăm foarte mult în detalii, am videoclipuri specializate pe această temă, dar pe scurt, eticheta albastră înseamnă că pomul este certificat fitosanitar, atât el cât și pământul în care a crescut, că este liber de orice agent patogen, de orice boală și astfel dumneavoastră puteți să mergeți în grădină și să nu vă aduceți nicio boală. În schimbul celorlalte etichete, eticheta galbenă este clasată mai jos ca un standard de calitate față de cea albastră, iar eticheta galbenă înseamnă că portă altoiul și altoiul, nu are neapărat specificată proveniența și nu are o expertiză fitosanitară la sol, dar totuși este cât de cât ok. Atunci când discutăm despre eticheta albă, niciunul din lucrurile acestea de mai sus nu sunt valabile. În schimb, eticheta albă, în cazul meu, este doar de a specifica soiul. Acesta este tot cu o etichetă albastră. Și dacă am putea spune ce să cumpărăm, ar fi ideal să cumpărăm din pepinierele românești, certificate și autorizate. Și dacă am putea să mai cumpărăm și eticheta albastră, atunci suntem siguri că ceea ce cumpărăm este ceea ce trebuie, dar mai ales este liber de orice agent patogen și nu ne vom îmbolnăvi grădina atunci când îl aducem să-l punem în pământ. Acesta este primul pas pe drumul către plantarea pomilor în grădina dumneavoastră într-un mod corect, dar mai ales util, astfel încât aceștia să se prindă. Dar secretul cel mai mare constă în cum faceți groapa acolo unde îl puneți. Identificați zona unde vreți să plantați pomul respectiv, după care săpați groapa propriu-zisă acolo unde acesta își va găsi locul. Și după ce ați identificat locul de plantare, pe cât posibil, trebuie să vă orientați ca acolo unde plantați pomul, acesta să-și poată să-și dezvolte coroana, cel puțin 2 metri din centrul pământului, din axul, din trunchiul pomului în lateral. În cazul meu nu este valabil această chestie, deoarece eu îl voi conduce
pe un fel de șpalier, pentru că spațiul este foarte redus la mine. Dar dumneavoastră trebuie să aveți această grijă. Între pomi, dacă plantați mai mult, va trebui să aveți un spațiu de minim 3,5 până la 4 metri. Între pomi și între rânduri. Dacă nu faceți rânduri, puteți să-i puneți sub forma pieselor de șah. Adică doi poziționați în această parte, iar al treilea aici, astfel încât să capteze lumină, dar să nu influențeze pe ceilalți doi. Și așa îi gestionați în grădina dumneavoastră. Dar cel mai important este că atunci când faceți groapa, și știu că pe site-urile de specialitate și în alte lucrări găsiți dimensiuni de 60 lățime pe 60 lungime, cu 80 de centimetri adâncime și așa mai departe. Dar trebuie să țineți cont că orice pământ din orice zonă a țării sau pe acest pământ are un strat fertil în partea superioară. Acest strat are denumirea de humus, iar acest humus este stratul care conține toate substanțele nutritive care pot hrăni pomul respectiv. Iar acest strat este în general situat la suprafața pământului pe o adâncime de maxim 40 de centimetri de la suprafața solului în interior. Mai jos, dacă vă duceți, intervin alte orizonturi de sol care nu pot să susține pomul. Iar dumneavoastră, dacă îl îngropați mai adânc, acesta, rădăcinile acestuia, nu va avea de unde să se hrănească. Și tocmai de aceea, dumneavoastră, nu trebuie să săpați groapa mai adânc de 40-45 de centimetri, astfel încât rădăcinile pomului să aibă de unde să se hrănească. În cazul în care rădăcinile pomului sunt mai stufoase, mai mari, dumneavoastră puteți să vă duceți cu groapa mai mare pe lărgimea acesteia, nici de cum pe adâncime. Pe adâncime nu treceți de 45 de centimetri sub nicio formă, pentru ca rădăcinile pomului să fie în zona în care se pot hrăni, fără nicio problemă. Știu că alte lucrări de specialitate și alți oameni sau alte sfaturi le veți găsi cu privire la rădăcinile pomului înainte de a-l pune în acea groapă. Și anume să faceți o baie de pământ mociros în care să scufundați aceste rădăcini, după care să-l puneți în pământ. Din punctul meu de vedere, nu este un lucru greșit. Puteți să faceți chestia asta, un amestec sub formă de pastă din pământ și să scufundați rădăcinile, pentru că acelea sigilează oarecum rădăcina, nemai permițând aerului din groapă să le atingă și să le oxideze, să le usuce. În schimb, dacă veți proceda așa cum fac eu la finalul materialului, nu veți mai avea nevoie de acea îmbăiere. Un alt aspect privitor la groapă înainte de a planta pomul este să puneți gunoi de grajd în groapa respectivă sau îngrășăminte. Nu vă sfătuiesc să faceți acest lucru, pentru că dacă gunoiul de grajd nu este unul maturat optim, adică nu a avut toate procesele acestea prin care se descompun nutrienții și așa mai departe și rămân acei acizi, humici și alte substanțe acolo, vă ard rădăcinile și nu vi se prinde pomul. La fel contraindicat să puneți gunoi de grajd acolo, în schimb cu îmbăierea aceea este ok. Un alt lucru de care am putea să ne legăm și pe care veți găsi tot felul de păreri este portaltoiul sau locul de îmbinare, nodul de altoire, așa cum este în cazul nostru. Unii spun că acest nod să-l puneți orientat spre sud, adică vă uitați pe bolta cerească, vedeți cum cad incidențele razelor solare și altoiul să fie direct pe sud, ca razele solare să încălzească acest altoi. Total contraindicat. Din punctul meu de vedere și mare atenție, doar când aveți în suprafață și se vede capul acestui nod de altoire, atunci când el este calusat, când nu se face această diferență, exact cum este în acest caz de aici, unde nu avem acel nod, nu contează oarecum cum îl poziționăm. Nu avem nodul, nu prea contează. Dar ca să fim siguri, eu sunt de părere că altoiul trebuie pus pe latura nordică, astfel încât incidențele solare când pică să nu bată direct în el și să-l usuce, pentru că de fapt de drept poate crea o uscăciune, o deshidratare în această zonă. Și așa nodul de altoire îl poziționați către direcția nordică. Iar acum haideți să trecem efectiv să plantăm acest pom în grădina noastră. Înainte de a pune pomul în groapa pe care ați făcut-o, aveți nevoie de o vargă, de o șipcă, de un fier, de o ramură, de orice pe care să o poziționați la nivelul solului. Cam cum fac eu aici. Pentru a vedea distanța acestui nod de altoire față de sol, care trebuie să fie cu 1-2 cm de la rasul solului
în sus. Adică atunci când îl puneți, pentru a vă ghida, această vargă sau această șipcă vă va da un nivel. Iar dumneavoastră, dacă vedeți că este conform, atunci acolo poziționați pomul. Un alt aspect foarte important atunci când începem să plantăm pomul, mai întâi de toate, ne vom uita la rădăcinile acestea. Și acolo unde sunt rupte, cum este cazul acesta de aici, veniți și le fasonați, le tăiați, fără să lăsați răm pe ele. Totodată, toate vârfurile rădăcinilor groase, de asemenea, le veți tăia. În special până găsiți o porțiune albă, curată, care vă dă ideea de hidratare, adică rădăcinile sunt sănătoase. Puteți să fasonați și rădăcinile care sunt puțin mai lungi, dar acolo unde sunt acești peri. Și aici avem ruptură. Să elimin partea asta de tot. Deci pentru că mai mult ne deranjează. Și gata. Pomul nostru este gata de plantare. Acum vedeți poziția lui în groapa respectivă. Ne uităm, vedem că portaltoiul este la nivelul solului. Acolo unde avem ramuri mai răsfirate sau grupate, le mai orientăm noi către altă zonă. După care tot ceea ce mai avem de făcut este să începem să dăm puțin pământ la rădăcina lui în toate zonele, sub formă circulară. Luați ghidajul, după care puneți pământ circular în zona rădăcinilor. Dacă pământul nu este mărunțit, îl veți mărunți înainte de a pune în groapă. Un pământ bun, eu lucrez la el de vreo 10 ani, de l-am adus la această stare. Am un îngrășământ propriu pe care l-am dezvoltat și pe care urmează să-l patentez, iar acela a făcut minuni în grădina mea. Iar după ce ați făcut această zonă circulară, vă uitați ca pomul să fie perpendicular pe sol, după care începe să tasați ușor cu picior. Nu veți face această tasare cu un bătător sau cu orice altceva foarte strident, pentru că astfel veți deteriora rădăcinile. Pur și simplu doar cu piciorul. Iar la urmă, înainte de a pune tot stratul de pământ, veniți cu apă, pe care o turnați la rădăcina pomului până când acesta bălțește în această zonă. Asta are rolul de a scoate aerul de la rădăcina pomului și a nu mai face acea sigilare cu mocirlirea propriu-zisă. Și o turnați ușor. Până observați că în această zonă bălțește apă. De aceea am lăsat și acea margine și n-am pus tot pământul, ca să avem ca un fel de recipient, ca o zonă în care să țină apă. Puneți apă cât este necesar până aceasta bălțește. Exact cum se întâmplă și la mine aici. După care reveniți și terminați de pus tot acest pământ în jurul pomului. Cea mai bună perioadă de plantare este toamna. Jumătatea lunii octombrie, jumătatea lunii noiembrie până vin înghețurile târzii. Dar fie că îl plantați toamna, fie că îl plantați primăvara, veți face un mușuroi în jurul acestuia. Primul an de viață, urmând ca anul 2 să-l descoperiți. Dacă l-ați plantat toamna, puteți să-l descoperiți atunci când omul pleacă în vegetație. Dacă l-ați făcut primăvara, îl puteți descoperi puțin mai târziu, cam la o lună după ce acesta a plecat în vegetație. După care distribuiți acest pământ în mod egal în jurul trunchiului pomului.
Și dacă pomul dumneavoastră este sub forma unui singur lăstar, atunci îi puteți pune un tutore. Dacă nu, îl puteți lăsa așa cum îl vedeți. Nivelați oarecum zona aceasta de mușurăire. Și cam acesta este tot procesul de plantare. După care, dacă aveți un îngrășământ de grajd, puteți să veniți să puneți în jurul lui, fără să atingă tulpina pomului să nu ardă. În schimb, eu folosesc îngrășământul meu, pe care o să-l aduc imediat. Acesta este un îngrășământ dezvoltat de mine. Nu vă pot da rețeta pentru că vreau să-l duc la OSIM, să-l înregistrez. În schimb, vă pot spune că am o bază de corectare a acidității solului aici. Este îmbogățit cu toate macroelementele necesare dezvoltării și bunei creșteri a pomului. Dacă se observă, avem un fel de gunoi maturat din mai mulți compuși, pe mai mulți ani. Și pe acesta eu îl pun 1 kg deasupra unde am făcut gaura. Bineînțeles că la mine nu contează acest îngrășământ al meu, nu arde rădăcina, nu are nicio problemă. Îl distribui în mod egal, iar sub acțiunea intemperiurilor, adică a ploii, aceasta va veni și va spăla toate aceste substanțe minerale din acest îngrășământ, pe care le va duce la rădăcina pomului și îl va hrăni. Asta se va întâmpla treptat, în timp, și este singura cantitate de 1 kg care o pun la pomii tineri pe parcursul unui an. Am avut niște rezultate extraordinare, dar dumneavoastră puteți să puneți gunoi de grajd sau îngrășăminte chimice, dar eu cu acelea nu sunt de acord, deoarece acelea nu fac decât să inducă o stare acidă a solului și să facă plantele dumneavoastră să fie dependente de acest îngrășământ. Acesta este tot procesul. Acum îl tăiem, după care vedem ce mai avem de făcut. În cazul meu, pomul are 3 ani de la vârsta în care a fost altoit și de aceea eu trebuie să intervin și să-i fac o formare, o reglare. O să tai și o să urmăresc niște ramuri principale. Acestea de aici mici le las, nu le scurtez pentru că asta îmi va da un răspuns foarte puternic al pomului. În schimb, voi veni și voi secționa din această zonă printr-o tăiere de trecere și din această zonă de aici, pentru ca pomul meu să poată să susțină tot ceea ce avem aici. Și mai secționez pe aceasta pentru că în viitor mi-ar călca pe aceea. Și pentru primul an, exact cum se vede, așa îl las. Îi mai iau acest spin din partea inferioară. Și acesta este pomul nostru. Așa că, dragilor, cam acesta este tot procesul nostru de plantare. Trebuie să aveți grijă la toți pașii pe care vi-am spus, să vreți să faceți asta și chiar dacă n-ați mai plantat niciodată un pom în viața dumneavoastră, puteți să o faceți urmând aceste reguli. Cu siguranță pomii dumneavoastră se vor prinde, pentru că de foarte multe ori plantăm pomi, dar aceștia nu se prind, sau plantăm pomi și acestea nu cresc foarte bine pentru că nu au substanțele nutritive, sunt îngropați pe adânc. Secretul cel mai mare, aș spune, peste 80% reprezintă groapa pe care o faceți. Adică dumneavoastră să aveți rădăcinile poziționate exact în zona acelui strat de humus care poate hrăni rădăcina. Nu vă faceți griji că rădăcinile nu vor putea penetra pereții solului și așa mai departe. Pomii întotdeauna când ajung într-o perioadă de criză și sunt constrânși de situație să trăiască, să supraviețuiască, atunci evoluează cel mai mult. Iar asta se întâmplă cu găurile acelea pe care le facem noi mai mici. O altă tehnică spune să săpăm găurile din timp, cu 2-3 luni. Nu este indicat pentru că nu faceți decât să sărăciți pământul în acea zonă, iar veniți cu gunoi de graș, cu îngrășământ, ardeți rădăcina, se întâmplă numai prostii. Singurul lucru pe care îl veți face, veți pune acea apă, așa cum v-am arătat eu, o dată la 3 zile, până bălțește în jurul pomului. Mare atenție, vă uitați la prognoza meteo și dacă prognoza meteo anunță înghețuri mai mari de minus 3 grade, nu puneți apă până timpul nu-și revine. Iar atunci, cu suplimentul acesta de apă, pomii noastre se vor prinde și vor crește minunat. Iar până la următorul videoclip, în speranța că v-am fost de ajutor și veți urma regulile pe care vi le-am spus eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!